bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi sunt împreună cu Robert. Salut! Și astăzi ne jucăm un joc care trebuie să craftăm niște arme. Sunt mai multe arme aici. Eu m-am uitat un pic, m-am interesat să văd cum e și uite-l și pe Robert. Trebuie să batem... Bă. Nu pot. În fine. Eu am un pet acum și Robert nu-l are că... Ia să craftez următoarea armă. Craft. Wow. Unde mă duc la celălalt? Cred că încolo. Ia un spin. Opa, ce spin? Uite că pot să dau odată. Mie de aici mi-a picat anchiul ăla petul ăla. Anchiul pet mi-a dat, dar mi-a dat o vacă spațială. Păi aia e cu 12. Bun. Și unde să mă duc acum? Eu mă duc aici. Să văd dacă pot să fac un kill sau ceva. Ia. Mamă, ce greu. Dacă poți, cred că pot. Eu am făcut-o. Mamă, câți bani am. Mamă, dar ce să Ce? Mamă, deci trebuie... Mamă, ce Să mă cum fac. Cum adică 10 ciuperci? Păi când spargi-o de asta îți dă ciuperci. Când bați. Mie dă câte 12. Ia următoarea armă ce trebuie. Îmi trebuie 60 de ciuperci și 13.000 de bănuți. 15 ciuperci. Mi-a dat de la Free. De acolo. Ciupercuțe. Bă, încă nu am. Mai trebuie 5. Gata. Gata. Am Wormstone Shove Sword. Bă, eu bat boss-ul. Am 100.000 de... Adică vreau și eu să-l bat. Am 100.000. Am 40.000 de bănuți. Bă, dau cât e un hit. Aproape un hit. Ia unde mă duce ăsta? Mă, că eu deja pot să bat boss-ul. Trebuie să dau. Okay. Slay mobs and... Dai să mă duc la ăstea. Mai durează? L-am bătut. Craft the next weapon. Vrei să vezi ce repede îl bat eu? Gata. Tu mai ai un pet, bă. Eu nu mai am. Eu am 3 peturi. Cât îmi trebuie pentru următoarea zi? 70. Păi eu am, bă, deja. Bă, eu am deja. Trebuie să trec la următoarea zonă. Bă, eu mă duc. Bă, vrei să te aștept? Nu, du-te. Nu, stai
Stai că Mă lăsăm eu pe ori. am două ouă. Cyborcat. Bă, ia vezi, nu ai două ouă la eventul ăla cu ouă la fain, roșu? Am unul. Mie mi-au dat două. Cât am, mă? 15, mă. Eu mă Mi-a duc. dat pitica aia. Eu mă duc. Papa. Părce. Pe carier. M-am teleportat la o zonă nouă. Am un număr de 150, pot să deschid. De bănuți mă referă. Cred că da. Ia, poți să deblochezi? Cred că slabe. Mamă, mi-am cumpărat sabia asta de aici. Ia să vedem. Cu 25k. Cumpăr. Ia să vedem și... Bum! E cam... Bă, are foarte puțin. Pe astea le bat instant. Ia să vedem aici. Mai am vreun nou? Nu mai am. Îl bat pe Mimic. Dar tu ce faci acolo? Bine. Da? Bă, dar mai vreau șuperci. Șuperci? Îți dau eu șuperci. Da. Am înțeleg că mi-a dat 4 șuperci. Cum? Dă-te 4. Mamă, ce repede îl bat pe ăsta. Ia. De ce tot apare ăla? Ah, dar l-a pus fix pe... Bă, tot asta îmi dă de aici. Ce te uit într-o următoare? Să treci la următoarea zonă. Păi, trebuie să trec la următoarea, deci am terminat să zic. Păi da. 25k îți trebuie. Da, 90.000. Cred că pot să mă duc la următorii. Ce-mi trebuie? 360.000 și 50 de astea. Ia cât costă aici? Cu... Gata. Ia uite ce sword am. Am întorcere. Ok. Nu pot să bat ăla. 25. Băi, ok. 25.000 și faci repede. Mi-a dat. Dar tu unde ești? Ah. Mi-a dat Spider-ul. Apoi eu nu mai cumpăr, că am destule și bune. De ce mi-arată cu 2,1? Care porcul? E mai bun de 2,1 e mai bun ca 12? Ce? De ce petenele astea care le-am luat au 2,1? Dacă slabe. E slabe? Da. Ce mi-a dat banii de Tu.
Mamă, cât e slowul ăsta. Ai, și numai mediu, ok. Gata, eu pot să stau AFK. Craft. Am trebuie 45.000 de bani. Da, nu-mi place să stau claim. Gata. Bun. Bă, pot să-ți dau 3. Yes, Bă, vrei un pet mi-am bun? făcut următor. Bă, Dă-mi pe... nu, stai. Îți dau, mă duc la următoarea zonă și după îți dau peturi de acolo. Ia că pot să-mi iau următoarea. Bă, vezi că mai trebuie să fac o sabie. Bă, vezi că cred că pot să-l bag pe ăsta acum. Eu îl bag pe golem. Bă, uite ce am. De unde? Mi l-a dat că am bătut boss-ul. Ia că m-am nou. Trebuie să ți-l iei și tu. Mi-a dat Spider-ul. Trebuie să ți-l iei și tu. Bă! Mi-a dat ăla al doilea. 33. Mamă, cât are. Mă duc să... Ce? Cât are? Spider-ul ăsta are 40. Bă! Unde e bossul? Hai și dă și tu, poate ți-l dă. Ți l-a dat? Da. Bă, mie mi-a dat un pet. Cu 2,5. Wow. La mine 2,7. Bă, norocosule. Mamă, câte de-astea. Ce? E slab. Ia că pot să-mi ia vreo de sabia. Ce faci tu? Bă, mie mi s-o băgui și acum dă în continuu. Nu mai trebuie să dau eu click. Start. Doare. Mă, că se plimbă. Cine? Caracterul. Ai dat pe AFK? Da. Trist mod. Eu mă duc la următoarea zonă să-ți iau peturi. Bă, stai, mă, ca frica ăsta parcă nu face nimic. Păi, 2. hai să vedem ce peturi pot să-ți iau. 800k. Câte vrei? 2. 2? 3. Mamă, păi eu deja trebuie să mă duc la boss, că e prea bun. Nu, ia, bă. Mi s-a băguit. Dă în continuu. Păi și mie. Nu, vezi că-ți dau trade. Bă, ăla-s de 4, mă. Păi da. Păi și am de 15 și de 12 și de 40. Nu bine. Dacă n-ai vrut. Ce-mi trebuie pentru sabia asta? 10 de astea. Bă. Am 6. Am 8. Am 10. Iau-o. Mâncați-și sabia de pirat.
Vii și tu la zona mea? Păi m-am săbi de luat de aici. Ah. Aoleu, dar vezi că suntem pe filmare, nu mai faci așa, se aude urât. Da. Păi... Cyborg. Ah. E... Ia, ce mi-a picat? Cyborg Cat. Tot aia am picat, mă. Dar păi măcar e bună. Mamă, cât mai trebuie pentru următoarea sabie? Mamă, 50. New sword. Gata. Vrea trompet care e de 2,2. Mă duc la următorii. Bă, dar nu știu cu ce mă ajută skate ăsta. Cheam. Dar ți-o da și ție skateboard-ul? Da. Bine, skateboard, hoverboard, flyboard. Ia să vedem. 62. Bă, cred că pot să bat ăsta, dar mai greu. Dar merge. Și așa nu trebuie să apăs click-uri. Nu mai trebuie să bat. Bun, cătat. Gata, l-am bătut. Și ce mi-a dat? A, de la cu 4. Serios. Am o sabie. Mă, pe 20 de lăba pe asta. Bă, știi cât costă următoarea zonă? 50 de milioane. 850 de milioane. Dar nu știu, la APK-ul ăsta, știi ce mă enervează? Că se duce numai la ăia care poți să-i bați din prima. Bine. La alții nu. Cât îmi trebuie? 100, mai. Am 68, hai că e ok. Și am 69. Nu. Nu, dar-mi dă Gata, câte bă. Vii? Acum. Este dat faptul. Mai trebuie să bat ăsta. Ban. Câte săbii mai am? 2. Oh, bine. Eu acum vreau mai multe capete. 150 îmi trebuie. Cât este un? 6. Păi bine, la boss mă duc. Ăștia de 6 milioane bani din 3 hituri. Unde-i boss-ul? Unde-i boss-ul? Este de 35. Numai să vezi cât e boss-ul. Să vezi că nu-l mai bați. Cât crezi tu că e boss-ul? Nu știu, 1 bilion. 1 bilion? Da. Poate vrei să zici 2? 3? Am niciunul. Vrei să bați boss-ul? Nu, momentan e bat pe ăștia de la mediu. Ok.
Că dacă vrei eu te ajut. Nu, mă. Bă, gata. Wow, dacă și asta... Sabie. Easy. Eu acum vreau mai multe capete decât bani. Bine, și bani vreau. Ok, hai că ăștia de mediu mi-i bani din 4 hituri, deci mă duc direct la boss. Tot, Unde e bossul? în spate. Unde e bossul? Ăsta mare. Ăsta, mă. Hai salut. Ia să văd cum îl bați. Cât îi dai? Gata, boss. Îi dau... Ești. Te-am ajutat. Da, nu prea mi-a dat chestii bune. Ce ți-o dat? Defecturi. Păi mai mulți pentru bani. Oh, stai că mi-au mai dat 3 ouă de alea de la Daily, că măcar l-am luat. Wow. Mamă, mi-a dat mult spider. Spider? Și un pet care cred că e slab. Ah, mă, cât îi mai Nu pot trebuie, să- bă. Și un compet. Bă, dar nu mai dă capete de alea. Serie 14, serie 40 și serie 20. Îi băgăm... Bă, nu mai dă capete. E cum pe asta. Stau așa de la început. Ce? Nu cred. Rădăcină. Ce? Mamă, n-am... Bă, să aibă kit. Cât de asta? Bă, eu am uitat că filmăm, bă. Gata, bă, ia uite ce sabie am. Gata și... Ultima. Da. Mie mai trebuie... Mamă, câte capete mai trebuie. Gata, pot să trec la următoarea zonă. Bye! Te pupici! Bye, bă. A, vrea să bat doi. Puh. Asta se trebuie să mă bag și ăla ăștia, mă. Să-i bat. Ce, mă? Crabii ăștia. Bă, un pet e aici 300 de milioane. Gata, mă răspund de vehicle. Treia sabii. Cât costă sabia asta? Ok, deci mai trebuie să bat unul. Nu? Da. Gata. Am prima sabie de aici. Ok, ok. E fain jocul. Nu, da. Cât mai trebuie? Leu mai trebuie 25. A! Bă, eu acum am aflat că e auto. Să dea click. N-am Bă, văzut. câte mai trebuie? La 69. Cum știu, mă? E suat de vehicle. Ia să vedem. Următoarea sabie cât e? Gata. A, mi-a trebuie bani. Bă, da, ce puțin de aici. Ia să vedem. Frozen Guy. Mamă, cum arată bossul. Ah. 45.
Dar da. bossul de aici gen nu-ți dă capete de alea, nu? Nu, niciunul. Nasol. Nu sunt de vehicul, da. Nu, cum arăt asta? M-am dus. Vezi, ai grijă că trebuie 850 de milioane. Și la următoarea zonă îți trebuie 2 T. Nu. Acolo. Ce? Da. Dom, să ne lăsăm. Pe bătaie, marș! Gata, bă! Altă viață. Mamă, bat grăbește din one shot. Serios? Bă, cât îmi dă? Cât e următoarea? Ai trecut? Ha? M-am plictisit aici, Unde? cu crabii ăștia. A, Cu crabii. cu crabii. Cu crabibi? Șase unde? Da. Normal că Cyborg Cat. Sunt curios câtă viață are bossul de aici. Bă, e 6 jumătate de 3. Adică e domnul Cyborg Cat? Cred că da. Oh. Dar nu pot să combin asta. Ce? Bă, Ce? nu pot să combin astea. Nu cred. Mă să pe la 124. 225. Daily spin. Cyborg Spider. Spin. Eu. Cinci milioane 5.094 de părinți. Nu, ha, mă, cât mai trebuie pentru sabia aia. În sfârșit. Să-i spar și eu pe ăștia. Stai, cred că mai trebuie să bat un boss, să mai termin misiunea asta. Ia bossule, de câte 3, 4, 5, 6, 7, 9. 2, cred. Doar crezi. Așa.
Da, mă, trebuie să bat. Hai, viață mea, spawnează-te. Bă, eu zic că ajunge. Un boss m-am de bătut, mai trebuie să stau 11 minute în joc și îmi iau un limited time pe bet. La ce am vrut să mă uit? Ma. Gata, este baseball. Gata, mai trebuie să bat. Odată boss-ul. Dar tu unde ești? Ești tot aici la crab ești. Nu știu cum să-l mai spun. Nu trei hituri de tot acum. Gata. Ai trei. Bă, dar ce mă enervează chestia asta? Bă, da, ăștia. Cât au? Păi dai bat one shot. E la tine. Da, unde e la mine? Că... Ăștia sunt înghețați, ce-au pățit. Da. Am să și dau ceva ce să dau. Oare să mă bag la boss, mă? Ia să vedem. Dar de ce nu merge? Bă, câți bani ai? Ce? Câți bani ai? Stai. Am 5,406 bilioane. Stai, cât? 5,420. 5, hai să... Stai, că dacă babă o să am 6 milioane. Da, am 6 milioane. În sfârșit pot să bat și eu boss-ul. Trebuie să-l bat de 2 ori.
Dar tu ce tot faci, mă? Adică, Păi si tu te aude tr. am scris la un prieten și Ah. m-a sunat și am întins. Aha, mă, bossule. Așa. Vezi că poți. Bă, trebuie să mai bat un boss, să mai deschid 2 ouă. Da, un cristal de ăla mai trebuia Doamne. ca să iau și următoarea sabie. Da, Dar stai că chiar mi-a dat. revenim când trec eu la următoarea zonă. Am trecut la următoarea zonă. Robert nu mai joacă, că trebuie să plece undeva, așa că am rămas doar eu. Cât trebuie să fac? 15, mă. Cred că pot să mă duc la următorii. Dar mi-am dat și niște upgrade-uri. Na, ce greu e pe ăsta. Păi cred că fac 40 de minute și gata. Îmi cumpăr prima sabie și închid. Bă. Mai trebuie unul. Gata. Oh. $30 îmi trebuie pentru următoarea. Ultimul. Gata. În 10, nu, 5, 4, 3, 2, 1, boom. Gata. Bun, sper că v-a plăcut acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa, pa!